ce ați pornit pe calea care duce sus, pășiți prin credință, la capăt e Iisus. Chiar dacă încercări în viață veți avea, de vor fi necazuri și crucea va fi grea. Calea către cea sfântă, calea ce duce sus, e o cale strâmtă. Mergeți mereu pe calea dreaptă, dincolo de galaxii, Domnul vă așteaptă. Lucru Petru Moros. And today he has a message for you. Amen. Glorie Domnului. Yeah, glory to the Lord. Amen. Aleluia. Sunt onorat să fiu pentru prima dată în Cambodgia. I'm very honored to be for the first time in Cambodia. Sunt onorat să vin în Cambodgia să-L slujesc pe Dumnezeu care a creat cerul și pământul. I'm very happy to be in Cambodia to serve God who created the heaven and the earth. Amen. Și sunt onorat pentru că Dumnezeu a îngăduit să vin să vă slujesc vouă. And I am honored because God planned to come here to serve you. Pentru asta cer binecuvântarea Domnului peste viețile voastre și poporul cambogian. Dumnezeu să binecuvinteze poporul cambogian. Chiar dacă cei de aproape vă vor batjocori, nu uitați că acum sunteți ai Domnului copii. Tot așa Iisus de oameni a fost hulit, dar Tatăl Dumnezeu pe Fiul Său l-a proslăvit. Sus, e o cale strâmtă. Mergeți mereu pe calea dreaptă, dincolo de galaxii, Domnul vă așteaptă. Calea către cea sfântă, calea ce duce sus, e o cale strâmtă. Această cale sfântă și noi am pornit, iar în anii ce-au trecut Dumnezeu ne-a întărit, iar de azi împreună cu acei ce v-ați decis să pășim pe această cale până ajunge vom în paradis.